Prin atelierele organizate în cadrul caravanei cu lilieci, elevii vor afla adevărul despre lilieci. Iar acest adevăr, credeți-mă, este mult mai interesant decât miturile nefondate cu sânge și păr. Și vor afla și cât de important sunt liliecii pentru viața noastră și din acest motiv cum pot să contribuie la protecția lor. Deci da, organizația noastră susține Caravana Liliecilor. Lilieci și roboți. Ce idee trăznită! Ce legătură au, ați putea spune. De fapt, să folosești robotica, care știm cât de mult îi fascinează pe copii, pentru a forma comportamente responsabile față de mediu și creaturile pământului, cum ar fi liliecii, pe care nu-i cunoaștem și nu-i înțelegem suficient. Să folosești roboței pentru a demonta mituri false despre aceste mamifere mici și drăgălașe? Cred eu că e cea mai cool idee. Susțin Caravana cu lilieci. Cred că atelierele propuse de Caravana cu lilieci sunt o modalitate inedită de a atrage atenția elevilor asupra importanței liliecilor în țara noastră și în lume, dar și asupra rolului pe care ei înșiși îl au în a proteja și a avea grijă de fauna și ecosistemele din jurul lor. Cu siguranță vor fi încântați de activitățile caravanei și vor învăța atât noțiuni de programare, cât și informații adevărate despre lilieci. O combinație, zic eu, de succes. Susțin Caravana cu lilieci.